update, am plecat de acasă, ne-am mai trezit un pic și ca fapt divers e 8 fix, 8 și un minut dimineața. Păi și atât de aglomerat, pentru că plouă, cum a fost toate zilele astea oribil afară, plouă și e full. Dacă am fi luat tuborul de acasă până la aeroport ar fi durat o grămadă. Așa că schemă, mergem până la Aurel Vlaicu, metrou, că e aproape de noi, și luăm de acolo un Uber, deși cred că și acolo o să fie teroare de aglomerat. Zburăm de pe Băneasa. Revenim cu update chat. Update, am ajuns și la aeroport într-un final și a început să ningă cam basmă. Nu știu dacă se vede ceva pe cameră. Cum se zice, am ajuns în România. Băi, am ajuns și la cazare, suntem fix în centru. L'Université se cheamă stația asta de metrou. Mergem la cea mai veche pizzerie din lume. Pizzeria, cum s-o cheamă. Mai revenim cu update-uri de pe drum. Momentan arată ca în filmele horror. Am venit la antica pizzeria de Michel, așa se cheamă. Și cred că cea mai veche pizzerie de aici, din Napoli sau din Italia sau din lume, whatever, nu știu încă. Și stăm fix la masa unde a stat cofondatorul Microsoft, P.L. Și cam asta e. Așteptăm. Au venit și pizzele. Să vedem cine le mănâncă. Băi fraților, ce facem cu atâta pizza? Cine mănâncă pe asta? E mult prea mare. Revin după cu taste test. Gata și pizza, fraților. Coi a fost bună, a fost foarte bună. M-a spart. N-am mâncat nimic de dimineață. A intrat perfect acum. Mergem la cazare, ne schimbăm și ne ducem să vedem o catedrală. Ca fapt divers la pizza, a fost 6 euro fiecare pizza, 2,50 € sucul și 1 euro, de fapt 2 euro fața de masă. Am dat 97 de lei în total. A fost bombă. Hai să vă arăt și camera. Asta e holul de la intrare și baia, care arată foarte bine. După, bineînțeles, camera. E foarte simplă. Avem un pat, o măsuță, televizor. Ce poți să vrei într-o cameră de Airbnb? Afară, în schimb, e foarte luxury afară. Foarte luxury. Aproape la fel de luxury ca în Ferentar la noi. Dar e bine. Au napolitanii ăștia un stil de... Pe mine m-a șocat cel puțin. București versus Napoli. Diferența de la cer la pământ. Hai să vedem pe unde mergem azi. Am ajuns pe Via Toledo, o stradă principală de aici. Momentan doar ne plimbăm. N-am mai făcut mare lucru. O să vă mai las câteva cadre așa pe parcurs. Oricum, ca prim feedback, să zic așa, bă, e nebuneală rău de tot aici. Deci e nebuneală maximă. Foarte multă. Deci Bucureștiul e ceva foarte civilizat. Pentru cine crede că în afară e un blăcăinic cu covrigi în coadă. Ultimul jec penal pe jos, numai imigranți, e o nebuneală de... Mă jur, cine a fost știe. Dar e ok, nu mă plâng. Mai putere. Market și hai până la market. Bă, deci că fiți atenți, trebuie să trecem strada. Strada. Stai așa. Stai, hai. Am trecut strada. Bă, e o nebuneală. Ferească Dumnezeu. Deci, vreau să găsesc un Monster. N-au arome de Monster, au exact aceleași arome Panorame pe care le avem și noi în România.
Ia să văd dacă am noroc în magazinul ăsta. Mi-au dat și mucii. Am găsit Red Bull-ul ăsta, că la Monster n-am nicio șansă. Ia să vedem ce aromă e. Nu știu ce am cumpărat aici. N-am nicio idee ce, dar e bun la gust. Continuăm. Expediția Asia Express Continuă. Europa Express Continuă. Acum că s-a lăsat seara, sper să se mai vadă ceva pe GoPro. Mergem undeva aproape de port. Foarte multă lume afară la ora asta. Bine, abia 5:30 de fapt. Scuze eu. Dar totuși vrem să încercăm și ceva paste. De pizza ne-am convins. Să vedem. E bună, da, a fost bună pizza aia, dar oricum mai avem de încercat și altele. Acum să vedem la paste dacă ne dau pe spate sau nu. Am luat un cannoli să-l încercăm. Ia zi-ne, cum e? Ia cum arată. Da. Are o cireașă aici. Și asta e coajă de portocală. Foarte bun. Ia să vedem. Eu am încercat de fapt o singură dată în Polonia, dar nu cred că e pe acolo. Ia să vedem. Dai tu? Să nu mă murdăresc. Ai luat toate coaja de portocală. No. E foarte bun. E foarte bun la gust, mi se pare că seamănă foarte mult cu cremșpitul de casă, nu? Da, cam așa ceva, doar că se simte foarte mult portocala. Da, e foarte bun. Asta da, e bombă. Al doilea. E de la normal. Până acum avem 19.000 de pași. Cred că ai nevoie de energizantul ăla la ce este în față. Nu știu dacă se vede. Dar să minim nu se vede că e white. O să se vadă imediat, nu-i problemă. Bă, sincer, cred că suntem în favelă aici. Într-o zonă foarte shady. Da, chiar da. Trebuie să ajungem la o stradă principală și aici încep. Cred că avem până sus de Chițeit vreo 300-400 de scări, cred, nu știu. Să nu exagerez. Cât mai avem până la strada aia principală? Încă jumătate. Mam, Mai avem. încă un pic. Deci cred că e o zonă, dar nu cred, 100% e o zonă unde stau doar localnici. Oricum, foarte ciudat. Cum stau ăștia aici? Și ăsta e un favele, efectiv. Nu știu ce se vede pe cameră, dar e ceva rău. Ce intrări de bloc. Era febră la pictură. Ce să urci. Ce bine că n-am făcut... Da. Ce bine că n-am făcut picioare. Acum, înainte să venim, am făcut umeri și brațe. Ce pot să zic, sunt... Da, ghinion pentru tine. Eu sunt câștigat. Taverna Penta și era un om cu un AK-47 desenat. Deci din nou, mă jur. Din nou, nebuneala aici nu o să o vedeți nicăieri în România. Deci ăla căra bradul de Crăciun pe scooter. Doi brazi de Crăciun pe scooter și practic mă tura cu ei pe jos, adică nu-i căra la cârcă sau ceva. Și ca fapt divers, înainte l-am văzut pe un nebun, căra o scară, tot pe scooter. Deci e ceva rău de tot. Să te ferească Dumnezeu să fi fost cu papucii când uite-l pe ăsta cum trece. Băi, deci, ca fapt divers, strada asta
Camera e wide. Dar strada asta nu are mai mult de 3 metri lățime, adică să ne înțelegem, și ăștia trec cu scuterele cu 50-60 la oră până toată mulțimea asta. Nouă ni se pare ciudat că suntem din București, din România, dar mă calc ăsta. Dar lor aici li se pare ciudat și copii, gen, nu doar oameni mari, copii la 13 ani, 14 ani pe scutere, pe motoare. E ceva de nedescris. Cred că vibe-ul ăsta de Napoli cred că e unic. Poate până în Thailanda să mai vezi așa ceva cu scuterele. Nu, în Egipt e foarte ok în Egipt față de aici. Ne-am întors acum pe Via Toledo, strada principală de aici, și s-a aglomerat de 3 ori mai mult decât prima dată când am trecut un pic mai devreme. Cred că se vede și pe cameră. O să mergem la o stație de metrou, chiar Toledo se cheamă stația de metrou. Am văzut-o pe TikTok, arată foarte bine. Am venit până acasă să facem un recharge la telefoane și acum plecăm să mâncăm ceva. Fiți atenți, ieșire. Ieșire pentru pitici, ca fapt divers. E cât Andreea, la 1,60 m. Ia. Mereu la întreg. Stau cu frică. Hai să vedem unde e. Am găsit un restaurant foarte bun aici în zonă. La 14 minute. E, de fapt, E cam pate Maps-ul, asta e adevărat. pe aici. Maps-ul ăsta e foarte nervant, nu știu ce are, dar totuși. Hai să vedem ce paste găsim aici la napoletani ăștia. Și trebuie să găsesc neapărat și un supermarket. Să luăm un deodorant și eventual o ceară de păr, ceva. Revenim cu pastele. Au venit și pastele la genovese și carbonara. Și 2 limoncello așa, aperitiv cum ar veni. Hai să vedem cum or fi și astea la gust. Gata, fraților, s-am mâncat bine și pe seara asta. Deci am avut la genovese. Mi-a spus băiatul că vita era slow cooked, 6-7 ore. Și chiar se simțea a fi așa, au fost foarte bune. Și Andreea a avut carbonara. Și cum au fost? Au fost bune. Baconul a fost puțin prea făcut și puțin prea sărat pentru gustul meu, dar au fost bune pe total. Da, și ale mele un pic cam sărate, dar a mers. N-am avut degeaba 1 litru de apă la noi. Bine, la ei acolo, totuși. L-am băgat, a mers bine și limoncello. Băi, dacă ați încercat limoncello, pe mine mă depășește. Zici că e efectiv alcool pur. M-a spart. Și pe lângă asta am mai luat un tiramisu la final. Deci eu nu mănânc niciodată tiramisu, nu-mi place tiramisu, doar că probabil n-am mâncat niciodată tiramisu. Original. Da, ăsta a fost bun, n-am ce să zic. Și n-a fost dulce să mă spargă, de-aia nu mănânc, pentru că în România tot ce am mâncat până acum era foarte dulce. Și automat, dacă nu-mi place dulcele, nu mi-a plăcut nici ăla. Dar ăsta chiar, n-am ce să zic, chiar foarte bun. Gata, fraților, după aproape 26.000 de pași, ne-am întors în sfârșit la cazare. Am găsit și supermarket, am umplut traista. Cam asta a fost pe ziua de azi. Ne băgăm să ne uităm la un serial ceva, la un film ceva. Și ne revedem de mâine, ziua a doua și ultima zi. Băi, și îmi pare rău că nu pot să filmez cu camera mea, pentru că mi-a venit și un obiectiv nou. Am mai avut o tentativă de vlog, doar că mi-a fost rău, n-am mai putut să filmez, etc. E venit un obiectiv foarte wide, doar că ar fi fost un chin pentru mine să car camera aia după mine pe aici, bag un buzunar, scoate sau ți-o doar în mână, era o nebunie. Așa cu GoPro e o nimica toată. Sper pe viitor să-mi cumpăr noul DJI Action 6, care filmează mult mai bine decât ăsta. Oricum, ne vedem mâine. Neața, fraților, suntem în ziua a doua. Ne-am trezit și noi acum, e ora 9 și un sfert, am trezit de vreo jumătate de oră. Am venit să luăm micul dejun. E foarte mișto. Suntem singuri aici. E self-service, practic, totul. Arată foarte bine. Eu o să-mi fac un panini și niște pancakes cu ceva de aici. Nutella. Andreea și-a luat mai cafeaua. Și cam asta e. După o să mergem să ne plimbăm, pentru că am văzut că de la ora 1 apar ploile.
Așa că să vedem ce facem până atunci. Și după ce încep ploile. Ne mai decidem, acum e prea dimineața. Încă mă simt bubuit. Am ajuns și la Complexul Monumentale di Santa Chiara, am reținut. E grădina asta foarte frumoasă. O să mai las câteva imagini cu ea. Arată foarte bine locul aici. Și sunt mai multe chestii în cadrul complexului. Bibliotecă, cafetaria, bucătărie, bănuiesc că înseamnă asta. Au și un brad de Crăciun aici. E un muzeu cu Leonardo da Vinci. Ce pot să zic, arată bine. A fost 9 euro de persoană. Da. 9 euro de persoană intrarea. Gata, fraților, am dat drumul iar la urcare. Nu știu cât se vede pe cameră, dar noi urcăm acum ca fapt divers. Mergem la castelul ăla de sus. Dacă s-o vedea ceva sus. Altă doză de Red Bull. Prima de fapt pe ziua de azi. Și mi-am dat seama după videoclipurile celelalte că e posibil să țin camera cam jos. Acum, scuze eu, că e prima dată când încerc asta. Ia mă, uite ce aici. Multe magazine de astea self-service. De singurul master diferit e ăsta ultra red pe care nu-l avem noi în România. În rest nimic. Wow. Bum bum. Cam asta tot. Mai avem vreo 30 de minute până sus acolo. Băi, fraților, Napoli e ceva wild. România nu-i nimic. Deci pe strada aia din stânga, exact unde am filmat eu mai devreme. Deci fix după ce am închis camera, bă, la 10 secunde, 20, abia am apucat să luăm colțul cum ar veni. S-a auzit BOOM! A căzut un nebun de ăsta cu scuterul și a rupt vreo 3 stâlpi de ăștia, 2 stâlpi. A dărâmat și un coș de gunoi, s-a făcut praf. Că aici e piatră cubică. Și cum merg retardați ăștia cu 50-60 la oră cu scuterul pe piatră cubică, s-a dus rostogol. Bine, n-a pățit nimic, că s-a ridicat imediat. Și pe lângă asta am împins o femeie cu mașina că nu mai putea să urce pe piatra cubică. E ceva de vis. Astea sunt side quest-urile din Napoli. Mai e destul de mult. Continuăm. Ne-a spart pe picioare. Eu nu înțeleg cum poate să stea unii oameni în blocurile astea așa sus, dacă trebuie să ajungă acolo. Ce fac, mă, cava și gura voastră? Poate au lifturi în casă. Au lift, îi duce la... Sigur nu au lifturi în casă. Au ăștia un cardio. De s-a terminat. Mai avem încă foarte puțin de urcat. Deja ne-a spart. M-a luat și setea și căldurile și toate alea. Am intrat și în castel. O să vă mai las niște cadre cu el. Nu știu sincer dacă mă aud un pic de vântul ăsta. Am urcat de... am chițăit. Cam așa se vede de sus. Să vedem ce se vede și de pe partea cealaltă.
Gata și cu castelul. Fiți atenți! Pastela a luat băiatul în primire. 1, 2, a 3-a și a 4-a și coșul de gunoi. Băi, v-am spus, ăștia spali rău de tot pe altă planetă. Mergem acum să mâncăm, cel puțin eu, să-mi iau un panini. E un băiat foarte cunoscut de pe TikTok, are 4 milioane de followeri, ce zici? Și mi l-a recomandat cineva, am văzut că are niște paniuri bombă rău de tot. Urmează să aflăm. Trebuie să luăm tot pe aici. Trebuie să trecem și noi strada asta. Da. Hai pe. Am atât, am mai făcut niște chestii, doar că n-am filmat tot. Adică nici dimineața când am mâncat n-am filmat. Oricum e prima dată când fac un vlog de travel. Îmi place ideea, poate pe viitor, cine știe. Fac și altele care o să iasă mult mai bine. Cam astea sunt și paniniurile. Nu știu cât de bine se vede pe cameră că e wide, dar ca fapt divers atât de mare e pe lângă Andreea. E efectiv o pâine întreagă. E Mâna. cât tot antebraț. Acum să vedem. Sigur e bun la gust la cum arată. Gata și paniniu. A fost bun rău de tot, doar că mult prea mare, adică nu știu ce foame trebuie să ai în tine ca să mănânci așa monstru. Pâine întreagă. E efectiv o pâine întreagă, adică o pâine din aia de la noi de brutărie, întreagă și full. Și a fost 10 euro parcă unul, 10 euro unul, ceva de genul. Bombă, dacă aveți o foame de lup în voi, merge. Acum suntem undeva într-o piață de pește, piață în general, cred că. Uite-mă lămâile astea, că voi să vezi lămâi și portocali de astea locale. Bine, totuși, uite, clementine. Au ăștia niște lămâi aici. Deci că-s pe steroizi, dita mai bucata. Napoli, Maradona, number one. Ia să vedem. Am revenit, fraților. Am fost acasă, la cazare. Am stat cam o oră, am mai dormit un pic. Pentru că noi practic am terminat cam tot ce era de făcut încă de ieri. Am mai avut doar de mers la castel, ceea ce am făcut dimineață. Și în afară de asta o să mai mergem doar pentru că avem o rezervare mai târziu, la 9:30, la restaurant. O să mâncăm și cam asta e tot. Ăsta a fost Napoliu. Practic, în 2 zile, nu. Deci, dacă vrei să mergi non-stop într-o zi întreagă, termini absolut tot ce ai de văzut în oraș. Asta dacă nu vrei și excursii în afară, Salerno sau Amalfi. Dacă vrei și asta, cel mai probabil o să-ți trebuiască 3-4 zile să stai aici. Dar noi în 2 zile deja ne-am tot citat Didași. Cam asta e. O să vă mai arăt mâncarea de seară. Poate și câteva cadre de acum și în rest, asta e tot. Gata, fraților, am terminat și la restaurant. Asta a fost the last meal aici în Napoli. Felul ăsta de mâncare a fost bombă, bombă. Ne-a plăcut amândurora. Am și uitat cum se chemau pastele ca fapt divers. Dar a fost ceva lux. Bine, și alea de ieri la fel au fost foarte bune. Amândouă restaurante. De fapt, nu e nicio mâncare pe care am mâncat-o în Napoli să nu-mi placă. Pizza de pe stradă, paste. Și eu nu mă omor cu pastele de fel. Și nu-mi plăcea deloc pizza napoletană, să zic așa. Pentru că mâncând-o doar în București, era pizza București, nu pizza napoletană. Acum mergem la cazare, pentru că trebuie să ne trezim la 3:30. Avem zborul la 6. Până ne pregătim, am rezervat și un taxi. Și cam asta a fost de aici din Napoli. Sper să fie și cât de cât vlogul ăsta, primul vlog de travel. Ne auzim din sală.